Doamnă, cum trăiți după viață de muncă la catedră? Cum vă este bătrânețea? Cum vă răsplătește statul pentru faptul că ați educat atâtea generații? Cum mă răplătesc? Nici cum nu te răplătesc. Nici care răsplată? Absolut nimic. Doar că te bucuri dacă ești sănătos sau mai primești un medicament compensat. În rest, ne bucurăm pe cât avem. Este dureros, doamnă? Foarte dureros. Foarte dureros și regret enorm că posibilitatea de a fi plecat din țara asta nu mai este. M-a prins la o vârstă la care nu mai funcționa. Toată că eram mai tânără și înțeleg pe cei de acum. Într-adevăr, dacă ești un elev bun, muncitor, pleacă, că să ai o șansă. Nu mai este de stat în România? Din păcate, nu. Maria a fost dascălă aproape toată viața ei. Deși a educat generații întregi, statul o răsplătește cu o pensie mizerabilă, din care, spune femeia, doar supraviețuiește. Maria se bucură că nu a mai prins zilele de azi ale învățământului românesc. Ceea ce vede că se întâmplă astăzi în școli o îngrozește, spune timișoreanca. E incredibil, eu nu știu cine va plăti pensia la cei care le vine rândul. Pentru că tinerii de astăzi, învățământul este, mă sperie pur și simplu, mă sperie. Dacă s-a ajuns până acolo că elevii cer să se desfințeze și bacalaureatul, păi atunci care-i proba care o dai să demonstrezi că ai învățat ceva? Credeți că este greu bacalaureatul de cad atât de mulți elevi? Bacalaureatul la noi este un freac comparativ cu Franța, de exemplu, sau în orice altă țară unde e o selecție reală, selecție valorică. Păi dacă acel, ați văzut și dumneavoastră poate perlele de la literatură, nu sunt admisibile nici ca și glumă. Nu e voie așa ceva. Cultură generală nu mai există. Nu mai e nimic. Nu mai vor să învețe. Vor doar să câștige, dar fără niciun efort. Aia nu se poate. Eu totdeauna am spus, orice muncă, orice efort depus, lasă urme. Pe când dacă nu vrei să faci nimic, doar pretenții au, din păcate. Maria, pensionara în vârstă de 77 de ani, spune că baza tuturor problemelor actuale ale românilor este democrația pe care cu toții am înțeles-o greșit.